Astăzi este ziua națională a românilor, iar aceștia s-au strâns în număr mare în Parcul Tineretului din capitală, unde au pornit o petrecere de pomină. Dar cum este atmosfera acolo, ne spune chiar acum colega mea, Mădălina Bălan, care se află chiar în Parcul Tineretului. Bine te-am găsit, Mădălina! Bun găsit tuturor! Într-adevăr, Andra, atmosfera este foarte frumoasă aici. Se sărbătorește Ziua Națională a Românilor. Armânilor, da. Pentru că eu voiam să spun a românilor și mi s-a atras atenția, nu Mădălina. Armânilor, da. Adică macedonilor. Și să știi, Andra, că am întrerupt petrecerea, spectacolul special pentru transmisiunea aceasta directă. O să ne cânte, probabil sunt unii dintre cei mai cunoscuți. Da, formația Steaua de Vrare. Înainte de a arăta practic ce înseamnă Ziua Națională a macedonilor, cu dansuri, cu porturile specifice, cu muzica ritmată, vreau să o întreb pe Florentina, pe anfitrioană, ce înseamnă, dar așa foarte scurt, Ziua Națională a Armânilor. În fiecare an, pe 23 mai, marcăm momentul din 1905, când sultanul Abdul Hamid al II-lea a dat un iradeaua de la 1905, care conferea armânilor o serie de drepturi în acea zonă locuită de armâni. E clar, e cu sultani, de sultane n-am auzit, dar găsim acum, e cu sultani, da? Haideți să începem, să înceapă petrecerea, să le arătăm oamenilor care se uită în acest moment la noi ce înseamnă o petrecere pur armână. Armânească. Armenească, așa. Să înceapă petrecerea. Mă înveți să dansez, da? Mă înveți să dansez, da? Hai. Mădălina, mulțumim foarte mult! Petrecere frumoasă acolo! Noi